ziua și bine v-am regăsit! Suntem din nou la emisiunea Și Viața e frumoasă. Stăm și ne gândim așa că folosim cuvintele și ne folosim de cuvinte. Dar în spatele cuvintelor e bine să vedem imagini. Imagini vii, imagini care ne creează viața și ne fac să o trăim și retrăim. Și de ce nu? Să trăim din acele amintiri plăcute care ne ajută să vedem înainte, cum spunea Octavian Butler. Astăzi suntem în vizită la cineastul Vlad Leu. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumim că ne-ați primit la dumneavoastră acasă, într-un ambient atât de natural și frumos. Vă reprezintă? Cred că da. Îmi place natura. Natura mă inspiră și nu numai că mă inspiră, dar sunt dependent de natură și natura mă învață cum trebuie să mă comport. Da, și din cauza asta, plante, tot ce vedeți aici, le îndrăgesc, le îngrijesc cu drag, am grijă de ele. Îmi dau un, cum să spune, feedback. Da, bineînțeles, în termenii mai moderni, așa este feedback-ul de care avem nevoie în artă și, de ce nu, și felul de a trăi viața și de a o simți. Poate fi. Da, da. Să știți că, totuși, natura e deasupra noastră, categoric. Cred că suntem conștienți de acest aspect și natura ne dictează. Noi nu avem cum să dictăm naturii și nu vom putea face niciodată și de-aia trebuie să învățăm de la ele. Dacă vă uitați la oamenii de la țară, la ceea ce se numește țăran, adică fermier, dar o să vedeți în ce comuniune este el cu natura, așa cum învățam noi odată la școală, dar nu înțelegeam ce înseamnă această comuniune cu natura, și anume faptul că el ia de la natură tot ce poate lua și cât îi dă natura, da? Dar nu o siluiește, nu o torsionează, nu încearcă el, da? să o schimbe, să o modifice. Da, este până la urmă lecția vieții, cred că dacă stăm și ne gândim, că ajungem imediat la cei doi termeni cheie ai emisiunii, viață și frumusețe. Dar întâi aș vrea să punctez puțin pe latura profesională și, de ce nu, chiar și personală a dumneavoastră, ca om pe care îl știu unii foarte bine și îi recunosc valoarea, și alții l-au cunoscut mai puțin și poate că s-au întrebat, dar cine este domnul Vlad Leu? Și sunteți și profesor. Da. Ne puteți spune puțin din această latură activității dumneavoastră? E foarte interesant asta. Spuneți că unii se întreabă ce... Acum de curând am fost la un festival de film în Portugalia și acolo erau organizate niște... în fiecare seară câte o masă la care participam toți, dar de fiecare dată ne așezam altfel, pentru că nu e ca la nuntă să te așezi în locul ăla. Culmea e că, cel puțin în cazul meu, aproape în fiecare seară am nimerit la o altă masă, dar într-o seară eram mai obosit așa și mai liniștit la locul meu, măse rotunde așa, genul la chinezesc, că sunt practice, și era un tip care seamănă cu Ben Kingsley, pot să spun așa, și el tot vorbea, și vorbea mult de tot și conversa cu unii, cu alții de acolo, de la masă, pe toate teme, fluent, foarte fluent, așa, ca un râu în ceea ce vorbea, și la un moment dat, nu știu cum mi-a captat atenția, pentru că a avut o expresie în spaniolă. Lui, după aia ne-a spus că îi place să studieze spaniola. Și atunci și-a luat inima în dinți și a întrebat, zice, dar cine este domnul care stă vis-a-vis de mine? Că eu am tot urmărit preț de, nu știu, de o jumătate de oră, 40 de minute, fără să scot o vorbă, fără să... Probabil că da, probabil că trezesc această curiozitate câteodată când se trage. Acum să vin dintr-o familie... Sunt leu. Acum se poartă sus din mostătărie. Așa. Ciuscani sunt ăsta. Vin dintr-o familie... Și asta pe mine... Destul de veche.
mijlocul Moldovei. Ciuscan se numește satul. E undeva lângă Bărat. Și asta pe linie maternă. Pe linie maternă, bunicul a studiat la conservator, a făcut liceu internat din Iași, a fost la vremea respectivă pedagogul român, societății care părea că trăim, găsesc și lucruri interesante. Și într-adevăr așa a fost, pentru că erau și lucruri interesante. Indiferent de regimul ați ales dumneavoastră sau așa s-au alineat astfel să mergeți pe această direcție? Ordonată. Nu, până la urmă am ales fiecare stradă, la oră, deci există poemie, există lucruri colorate, există lucruri interesante, se petrec. La vremea respectivă mi se părea că asta le vedeam prin document. Societății care părea că trăim găsesc și lucruri interesante. Și într-adevăr așa a fost, pentru că erau și lucruri interesante, pentru că indiferent de regimul politic, viața oamenilor nu poate fi ordonată, da? Pe fiecare stradă, la o oră, așa. Deci există poemie, există lucruri colorate, există lucruri interesante, se petrec tot felul de așa. Asta le vedeam prin documentar și așa l-am văzut multă vreme. Deci eu am ales imaginea de film. Nu m-a ales ea. Și cum ați fost în anii de studii? Un om dedicat, un tânăr care era pasionat sau descoperind treptat a crescut această pasiune? Da, de fapt vreau să învăț. Sigur, pasionat eram, dar nu era o pasiune din aia care să mor cu ea de gât, așa, pur și simplu, pentru că totuși pasiunea fără studiu nu-mi dau seama ce rezultat ai. Eu sunt pentru studiu, sunt pentru ideea de studiu categoric, da? Și încercam să merg așa din aproape în aproape studiind. Văzut cum se face aia, cum se face aia. Pe vremea aceea se mergea la cinematecă. La cinematecă aveai, te împlineai și vedeai filme, era și un vibe. Era și un vibe la cinematecă, pentru că simțeai pe ceilalți care apreciază sau nu diferite filme, pentru că cinematecă nu înseamnă neapărat orice film pe care îl vezi acolo trebuie să fie și pe direcția ta, și estetică, și socială, și mai știu eu ce. Ați spus de estetică, n-ați aruncat așa mingea la fileu. Dacă stăm și ne gândim, cine studiază parcurge mai multe domenii. Și atunci, care au fost domeniile care au mers mână în mână cu studiul imaginii și partea de cinematografie? Poate că pare că mă laud, dar nu cred că există limite de domenii. Adică... Dar ați preferat unele? Poate mai multe? Nu pot să spun că am preferat unele. Sigur că vreau să văd film și vreau să văd ce face toată lumea. Adică cât mai mult ce face toată lumea. La vremea respectivă nu știam nimic despre filmul corean. Nici nu aveam cum să avem, de unde să știm. Eu vorbesc de Coreea de Sud, nu Coreea de Nord, că de Nord erau penibile. Erau șablonari de cât de săvârșire. Chiar în mintea aia de adolescent nu aveai, era suficient să vezi ce se face în jurul tău, în lumea asta de aici. Deși școala cehă, școala poloneză excelau în anumite zone. Dar, repet, se tot vorbește în învățământul românesc de interdisciplinaritate. Pe mine asta deci mi se părea absolut normal și în acest moment mi se părea absolut normal. Adică eu cred că și la curs unii de studenți sunt înnebuniți pentru că sar de la una la alta, tocmai pe ideea de interdisciplinaritate. Adică le predau, de exemplu, unghiulație și ajung să vorbesc despre Rudyard Kipling, care teoretic nu are nicio legătură decât Cartea Junglei, ce știe toată lumea, deși el are o poezie absolut senzațională.
O poezie care este piatra de temelie pentru orice actor britanic sau orice actor care învață limba engleză, care este if. Da? Da, uite, așa ajung să le dau exemplu pentru că îi învăț, de exemplu, cum se interpretează un text. Pentru că un actor recită poezia respectivă și e vorba de a interpreta textul. Da? Și de aici ajungem la vizualizarea textului. Pentru că da, poezia este, de fapt, ce e? Vizualizare. Categoric este vizualizare. În cuvinte. Da. Știți, mereu am simțit atracție pentru acele discursuri sau acele discuții până la urmă, chiar cu oameni simpli, atunci când au reușit să mă facă să văd filmul, spun eu. Dar de fapt să vadă o succesiune de imagini, pentru că știm prea bine, creierul lucrează cu imagini. La bază, psihologii, neuroștiința deja ne spun lucrurile acestea. Dar generațiile noi sunt atașate de gadgeturi și de tot ceea ce e în vogă și atunci cred că ochiul e nițel cam obosit, dacă e să zicem așa. Ce ziceți, generația tânără mai are tentația să se uite și în urmă? Cred că problema nu trebuie pusă global, deși personal sufăr pe chestia asta, dar dacă stăm să analizăm, o să vedem că la nivelul fiecărei generații s-a întâmplat așa. Și vine un moment în care generația se lovește cu capul de grinda de sus, că se lovește toată generația, deși, da? Și atunci apare, se aprinde becul și apare declicul. Acum, de ce suferă generația asta tinere? Suferă de un noian de informații pe care nu știu cum să le ordoneze. Și din cauza asta nu știu ce să aleagă. Din cauza asta nu știu cum să-și aleagă modele. Ceea ce este complicat, pentru că totuși omul este un animal mimetic. Că așa cum e om, da, este mimetic. Și el are tendința să copieze. Și atunci depinde ce îi apare în față ca să copieze. Dacă îi apare Umberto Eco, da? Sau îi apare, nu știu, din ce domeniu să spunem că da, dacă ești pregătit intelectual, adică treci pe la școală și ești atent ce să spune la școală, atunci tu știi ce să alegi. Și de la Umberto Eco și de la altcineva. Că poți să alegi și să fie în beneficiul tău ambele lucruri. Totodată lumea evoluează, cărți se scriu mai departe, apar alte modele și atunci omul trebuie să fie conștient că are de învățat pe tot parcursul vieții. Da. Pentru că dacă ne oprim în școală, în timp putem să dăm vina foarte ușor pe profesor, putem să ne întoarcem și să spunem da, nu am avut metodă sau nu am învățat. Dar asta nu te oprește să reiei biologia, nu te oprește să reiei partea de geografie și pas cu pas preiau sintagme celebre, dar totodată până la urmă firești. Iei frumos și înveți tu. Dacă nu s-a potrivit atunci, să empatizezi cu acea metodă sau cu cine te-ai întâlnit. Da, sigur că literatura, de exemplu literatura, se modifică, deci modifică discursul, pentru că este și ea dominată, de exemplu, de digital, să zicem. Și trend, așa. Sigur că da. Păi este. O mare transformare a literaturii s-a făcut în momentul în care cinemaul a devenit primordial. Și atunci scriitorul a fost atent la ce se întâmplă cu imaginea și cum transpune el chestiunea asta. Dacă ascultați, dar nu știu cum se numește postul ăsta lui Tucă, așa, acolo sunt niște pastile de literatură absolut senzaționale, unde trebuie să fii foarte pregătit ca să înțelegi urmuzul ăla de acolo. Că
e o combinație de cultură generală și de cuvinte. Apropo de cuvinte, limba română are cuvinte destul și foarte frumoase și foarte interesante. Da? Deci, sigur că există această modificare și această transformare, ceea ce nu e nimic rău, pentru că asta e. Dar se calează pe ceea ce a învățat, pe ceea ce a existat. Nu este experiment. Asta este important. Să nu facem experiment de dragul experimentului. Da, bineînțeles. Iar tehnologia nu am dat-o la o parte, pentru că vă spun sincer, îmi amintesc cu mare bucurie de momentul în care prieteni, colegi ai mei, erau ba pe jocuri, ba pe anumite pagini foarte interesante, de modă. Se începuse cu ușoare comenzi online și conexiunea cu mai departe, eu fiind un om al anilor 80. Dar eu m-am uitat pe YouTube și după câteva piese foarte interesante, am descoperit într-o zi că pot să-l aud și să-l văd la mine în casă, pe un ecran, pe Iorga. Pentru mine, acea zi a fost extraordinară. După ea am ascultat vocea lui Sadoveanu și așa mai departe și mai departe. Dacă ne ducem pe latura aceasta, suntem câștigați așa. Da, absolut. Și tehnologia ne ajută. Tehnologia ne ajută extraordinar de mult. Noi trebuie să înțelegem cât și cum. Eu mă gândesc numai aici, la noi pe stradă. Dacă ne-am adunat toți vecinii, că sunt multe case, și am depune o depeșă la primărie că vrem să ne punem parouri fotovoltaice, da, am obține mult mai ușor toate aprobările și toate demersurile respective, pentru că e păcat de energia asta care vine de la Dumnezeu și pe care nu o folosim. Iată o formulă de care tehnologia este în folosul nostru. Ea categoric este construită în folosul nostru. Sigur că da. Eu am dat un exemplu acum puțin în opoziție cu ce ai spus, mai practic, dar sigur că este absolut senzațional cum ar fi să poți să-l auzi pe Sofocle. Da. Adică, cred că avea o altă dimensiune a problemei, deja ai putea să... Eu cred că aș da replay de vreo 100 de ore așa și aș zice, nu e adevărat. Da, sigur. Da. Ajungem, datorită a ceea ce ați spus dumneavoastră, la ideea de viață, că dacă ați pronunțat cuvântul energie, deja lucrurile sunt clare. Cum vedeți dumneavoastră viața? Știu că e amplu ceea ce spun, dar o opinie pe care o simțiți acum. Când merg în concediu, îmi place să merg la o pensiune. Nu-mi plac hotelurile. De ce? Pentru că în hotel intri într-un șablon și la revedere. Dacă mergi în casa cuiva, ai opțiuni. Se schimbă, vezi alte lucruri. Da, nu vezi același lucru. Nu dai aceeași bună dimineața vecinilor de palier în fiecare dimineață, dai altfel bună dimineața celor care... Cam asta este zona care mă interesează, partea de viață. Pe studenții îi trimit în piața Obor, de exemplu, sau în alte piețe. Pentru că e un spectacol fascinant, absolut. Acolo vezi personaje, caractere, situații, modalități. Și Gara de Nord a început să se mai anime. Când eram copii, Gara de Nord era un univers, efectiv. Și de fapt așa trebuie să fie o gară centrală, trebuie să fie. Da, mă rog, asta e situația. N-am nimic cu centru vechi, absolut nimic, dar e banal. Ai trecut odată și ți-a spus tot. Ori nu asta este ideea. Bun, dacă faci o anumită muncă, probabil că ești atât de, să spun, există atâta solicitare pe partea de șablon încât vrei să vezi șablonul de acolo. Și atunci asta te resetează. Dar că m-ați întrebat așa la nivel personal, asta e ce mă animă. Asta e zona care mă animă.
ce ați spus mai înainte, poate că omul mai are nevoie și de partea aceasta de consum pe care să-și o satisfacă și cred că din toate domeniile, inclusiv ca spații de locuit sau în care se plimbă, se întâlnește cu alții, poate că e nevoie și de locurile acestea. Poate că e nevoie ca turistul să se simtă bine. Absolut. Cum să nu fie nevoie? Este nevoie. Și turistul are nevoie când vine să așa. Dar în ceea ce mă privește, nu, dar ca să merg mai departe cu ceea ce spun în apărarea mea, dau o temă la jurnalistică, la fotojurnalistică, să-mi facă un fotoreportaj strage la Luigi Cazzavilani. Da? Cam 45% îmi spun, domnul profesor, n-am găsit nimic pe internet despre asta. Poftim? Cum? Ce să găsim pe internet? Care-i treaba să găsim pe internet? Deci e culmea. Da? Așa, ok. Dar sunt unii care sunt curioși și se duc și văd. Dar sunt unii care se plictisesc noaptea să sui pe bicicletă, că am avut cazul de astea. Și știți ce fericit am fost? Era orașul gol și eu m-am dus pe bicicletă și mi-a zis, mi-am adus aminte de tema respectivă. Păi trebuie să fii curios să vezi dacă un profesor ți-a dat, poate să fie o temă tâmpită. Nu? Așa. Dar hai să vedem cât de tâmpită e tema respectivă. Păi să vezi că de fapt există o stradă care are personalitate și că personalitatea asta e dictată de un om care și-a părăsit patria natală și s-a aciuat aici, că așa au fost vremurile. Și uite că există și un părculeț care a fost refăcut și așa mai departe. Da, aici până jur e Doamne, e Eminescu. Dacă o bați la picior, altfel rezonezi cu lumea și cu viața. Aici mă gândeam să ajung. Da. Ce mult contează să mergi la pas, să simți piciorul că atinge pământul, că atinge acele locuri și să le cunoști. Poate că atunci când urci în mașină sau se întâmplă să treci a doua oară, să simți că, dar eu am mai fost pe aici. E o anumită stare. Și pe bicicletă, nu zic că nu, și pe role, și pe trotinete, că acum sunt toate variantele. Dar parcă mersul pe jos te conectează într-un anumit fel. Și cu aerul, și cu tot, fără viteză, dacă stăm și ne gândim. Bineînțeles. Pentru că e fiziologic. E o chestie fiziologică. Omul e de 60.000 de ani învățat să meargă pe jos și e o chestie absolut fiziologică. Tot ce este fiziologic este benefic pentru noi. Ce depășește fiziologicul, creierul nu are timp să proceseze. E foarte normal. Și foarte bine nu e așa. Adică nu ești, ce să fii, rachetă. Ce face un pahiter? Ce ar trebui să facă săracul un pahiter? Numai pentru că nu, așa, și că trecă vrea omul să meargă el pe repede înainte. Da. Nu știm încotro o mai ia lumea aceasta din care facem parte, dar să sperăm că divinitatea are îngăduință. N-am răspuns până la capăt totuși la întrebarea de mai devreme, și anume faptul că deci există la nivelul fiecarei generații, eu văd și la nivelul generației acestea, există foarte multe persoane tinere, da, adolescenți, care vor să înțeleagă viața. Că de fapt despre asta e vorba, în orice meserie, de fapt, asta este. Prin meserie, automat înțelegi și viața. Și sunt destul. Adică linkul ăsta nu se pierde. Linkul ăsta nu e pierdut. Bun, dacă ne referim la societatea noastră, asta în care trăim astăzi, este o vină a celor care au luat frâiele în mână și că nu au pedalat pe antreprenoriat. Adică o societate care să se deschidă și să-și ia problemele în propriile mâini. Nu să stea cu mâna întinsă pentru aia, pentru subvenție, pentru nu știu ce. Că nu s-ar fi ajuns în situația asta și totuși aici e punctul vulnerabil, că batem pasul pe loc. Tinerii, am tineri de liceu, ei sunt foarte deschiși. Ei primesc informațiile pe care le dai. Dar mai departe, el când a ieșit în școală, vede ce se întâmplă
cum stau lucrurile și zice, dom'le, nu e totuși, nu mă pot dezvolta așa cum vreau să plec. De ce să plec? Nu știu. Pare mai stabil acolo. Pare, dar nu e mai stabil decât aici. Sunt anumite lucruri de care omul obișnuit are nevoie, stabilitate, asta este clar. Dar copiii ăștia există, sunt printre noi și e păcat de efortul părinților lor, de efortul bunicilor lor, de tot ce s-a întâmplat în spate, da? Ca ei să nu își găsească un făgaș, așa, de normalitate. Cu toții căutăm să ne așezăm așa pe linia noastră și totodată să găsim frumusețea. Că aici voiam să ajung acum. Cum vedeți dumneavoastră frumusețea? Că tot ați vorbit de tineri, de generațiile noi. Frumusețea e ceea ce respir, ce să spun. Frumusețea este frumusețea gândului, este frumusețea verbului, este frumusețea unei imagini statice sau unei imagini în mișcare, e frumusețea colțului de stradă, chiar și al blocului, fără niciun fel de problemă, da? A vaporului care pleacă din port, a celui care stă la malul lacului și pescuiește, da? O jumătate a creierului este, așa a fost creată pentru frumusețe, pentru creativitate și pentru frumusețe. Deci, nu avem încotro, nu e, dar e empirică, nu este carteziană. Carteziană e jumătatea cealaltă, da? Dar asta și ele sunt tot timpul în dezacord. Toată viața căutăm să le legăm. Așa, da, și se întâmplă acolo ceva. Dar când se leagă, sunt momentele de scripire, da, nu? Da, categoric. Și scripirile acelea... Cred, nu știu, n-am văzut Harlow așa pe dinăuntru, nu am văzut, dar așa mi-l închipui, așa vizualizez. Că acolo se întâmplă chestiunea asta. Eu cred că la intensitate maximă cu toții am simțit. Poate sunt lucruri firești din viața de zi cu zi sau profesional revenind, sau ceva care ne-a uimit, ne-a luat ochii, cum se spune. Și în acea fracțiune de secundă a fost un moment intens emoțional. Și cred că acea emoție, de fapt, spun unii, din ce am înțeles, și am și simțit așa, vine de acolo, din conexiunea dintre cele două emisfere, când în acea fracțiune s-a făcut. Da, da. Au fost filme în care s-a exploatat această idee? Dacă vă vine în minte ceva, m-am gândit acum să vă întreb. Eu cred că, în general, mari creatori pe asta se bazează. Dacă ne gândim la Custurița, da. Bun, să zicem, așa, dar ajungem în partea altă la Ridley Scott, da? Sau e un film care se numește Brazil, făcut de un celebru regizor și pare mai ciudat filmul așa, dar este plin de metaforă și de comunică, da, relația asta a omului cu frumusețea. Pe asta se bate filmul, în general. Chiar și blockbuster-urile. Nu sunt. Problema este cât vrea regizorul și producătorul să lase de la el, da, adică cât vrea să fie comercial și câtă estetică vrea să înlobeze într-un film. Că, de fapt, când se lucrează profesional, se știe, se înțelege abordarea. Problema este când vrei să lucrezi după ureche, când vrei să lucrezi ca amatorul, acolo dai în bară. Că nu te pricepi, nu cunoști și urechismul ăsta, acolo ai nereușit. De exemplu, nu e vorba numai de film. Uitați-vă la muzica care este acum. Ce se întâmplă cu muzica care e acum? Că nu e singur, nu numai asta, dar ea ne copleșește. Un ritm care merge de dimineața până seara.
și care te imbecilizează, nu te lasă să fii creativ. El te ține în... așa. Ok, cine vrea să asculte muzica asta, o ascultă, că e o lume liberă, chiar e o lume liberă. Cu deschiderea asta a tehnologiei, poți să asculti absolut ce vrei. Dar e păcat, da, să nu asculti Gershwin, să știi ce cu Gershwin. Și de ce nu să vedem filmele care s-au făcut vis-a-vis de compozitori vieților, chiar și poveștile ușor mai picante, așa că sunt unele, dar s-au atins în mod finuț, aș spune, în filme. Da, sigur. Oamenii să vadă totuși artistul și omul, dar fără a vicia partea de artă. Da, pentru că au fost oameni și fiecare cu plusurile, cu minusurile, așa zisele, plusuri și minusuri. Da, categoric. Bine, până la urmă, un documentar e un documentar, ficțiunea e ficțiune și ficțiunea are dreptul să bată câmpii cât vrea ea. Dar problema, o ficțiune proastă bate câmpii și nu e legată de realitate, o ficțiune bună este întotdeauna legată de realitate. Nu poți să faci... deci ficțiunea de calitate este legată, ancorată, are ancore din loc în loc în realitate. Așa se construiește filmul. Dar așa se construiește și romanul și novela. Nu sunt... M-ați dus cu gândul la ancorele din NLP și totodată puțin mai înainte, inclusiv la ideea de dinamică, că ați pomenit de muzică. Probabil că este, eu spun din zona muzicală, este o structură dinamică care se decide în acel trio de discuție la început, nu? Între director de imagine, regizor și... Da, sigur. Și sigur. Această dinamică face ca filmul să aibă un anumit traiect, un anumit eco asupra publicului? Ce spuneți? Nu înțeleg. Ea crește valoarea? E o decizie și întotdeauna e o decizie la nivelul regizorului. E adevărat că de multe ori este și la nivelul producătorului, dar producătorul nu e un contabil care a terminat ASEU și e cineva care se pricepe bine de tot la film, chiar dacă are studii economici, chiar dacă are nu e de n-a studiat film și asta. În mâna regizorului rămâne până la urmă totul, în partea asta. El decide câtă melodramă este, câtă dramă este, cât umor este, cât sarcasm este, cât și așa mai departe. Și o echipă de filmare trebuie să-l asculte ca pe un general, pur și simplu. Pentru că asta e ideea. Ești în mâinile, da? Ca la o operație. Te duci și ești în mâinile doctorului, nu mai ești... Și o operație... E adevărat că doctorul zice și în mâinile lui Dumnezeu. Și are dreptate. Da, păi... Cu el suntem în fiecare clipă. Da, că iar natura e peste noi și nu facem noi... Ați spus de operație și, într-adevăr, o operație pe cor deschis poate fi o lecție și finalul unei operații, chiar de acest tip, dar reușită, poate fi o binecuvântare. Ca subtema emisiunii, momentan ne aflăm la binecuvântare versus lecție. Știți că se spune așa în popor, că ne întâlnim cu cineva sau trăim o situație care poate fi o lecție, pentru că nu ne-a plăcut, nu a rezultat ceva ce ne așteptam sau ne-am fi propus, sau poate fi o binecuvântare, ceva ce poate fi fructificat pe mai departe în sensul de reușită. Ne-ați putea da două exemple, poate chiar din experiențele dumneavoastră pe platoul de filmare, cu anumite situații din care ați simțit că ați învățat o lecție sau a fost o binecuvântare toată acea situație? Eu pot să vă dau exemple, dar nu concrete, că nu le-am pregătit acum. În background, da. În hard. Legat de acest aspect, că de fapt este o chestiune mai largă, haideți că poate să înțeleagă toată lumea și poate să văd ce în capul meu. Știți că dacă la o masă participă și un prelat, lumea îi cere: părinte, binecuvântează masa asta. Da. Care e sensul? Da?
Este sensul de a mânca într-o stare de plăcere, da? Și să fim să spun, pe capul nostru, da, să coboare Duhul Sfânt ca să ne și protejeze. Da? Cam asta e sensul, pentru că tot ce mănânci de acolo și intră în tine, da, preiei ca pe ceva spiritual până la urmă. Că nu poți, o carte trebuie să o citești, da? Un film trebuie să-l vezi, nu poți să le inhalezi, da? Doar parfumul poți să-l inhalezi. Deci e vorba de ceea ce vorbiți în zona asta de binecuvântare, pe partea asta. Acum, ceea ce mă privește pe mine, mi s-a întâmplat, nu neapărat la filmat, e vorba de viață asta, să primesc niște binecuvântări din asta de la niște oameni la care n-am putut niciodată să le returnez binecuvântarea pe care mi-am făcut-o. Și se întâmplă în viață chestia asta. Oamenii ne cerând nimic în schimb. Absolut. Adică sunt, că e o revelație, că e un sfat, că e, nu știu, ce e, mergi tu mai departe pe o anumită direcție. Și să fim pregătiți în viață să pățim chestia asta. Și la rândul nostru să fim conștienți că și noi facem treaba asta pentru semenii noștri, legat de această binecuvântare. Unii le zic întâlniri karmice acestora de care spuneți dumneavoastră. Păi ele sunt, categoric sunt. Uite, de exemplu, un lucru interesant legat de tehnologie, e un guru, nu știu cum îl cheamă, și la un moment dat, căutând ceva pentru curs, pentru școală, m-am oprit asupra lui. El era foarte interesant cum stătea acolo, era filmat foarte bine. Uite, a existat o comuniune prin ecran, pur și simplu, a lui, iată carisma, iată capacitate de a da energie, și el vorbea despre apă. Ce se întâmplă cu apa? Da? Și de acolo am învățat că și apa, trebuie să bem apă, o apă care să se liniștească. Pentru că ea umblă pe toate codurile astea de așa, se agită. Și apa e un transmițător. Ea are o memorie a ei. Ce să-i dau eu omului ăsta înapoi pentru chestia asta? Și am învățat treaba asta și îmi place foarte mult să-mi fac acest ritual cu apa și chiar mi se pare mai bună și mai gustoasă de când o beau așa. Da, m-ați dus cu gândul la pay it forward, cum este ideea aceea că ce să-i dau înapoi, dau înainte. Da. Dau mai departe. Da, dau mai departe, sigur că da, că de fapt asta este, dau mai departe. Ce dai studenților? Dai mai departe, din experiența ta, din cunoștințele tale, asta face un dascăl, dă mai departe, categoric. Găsisem câteva informații și cuvinte de elogiu și au ajuns așa și la urechile mele vis-a-vis de momentul în care ați fost pe platou și s-a filmat Cireșarii. Da. Vă amintiți un moment care v-a făcut o mare bucurie atunci sau o scenă, poate ceva comic ce ați trăit atunci pe platou de filmare? Era exuberanța copiilor și prospețimea. Sigur, pare banal, prospețimea e ca un șablon, dar prospețimea cu care ei veneau și vedeau lucrurile, nefiind impresionați, erau și alte vremuri, adevărat, nefiind impresionați de cameră, de lumini, adică își vedeau de jocul lor, așa, și în același timp ascultători cu ceea ce li se cerea în momentul în care începea filmarea. După aceea a fost iarăși un moment interesant, filmarea în peșteră, pentru că
Erai legat de o peșteră care trebuia să aibă electrificare, pentru că ai nevoie de lumină, nu poți să filmezi fără lumină, orice ar fi. N-ai cum să filmezi fără lumină, ochiul este imperfect, ochiul se adaptează, aparatul nu. Aparatul face ceea ce a fost învățat să facă. Asta e. Și asta a fost foarte interesant. Interesantă filmarea în peșteră, pentru că noi tot căutam să mergem dintr-o cameră într-alta. Problema este că în peșteră, dacă ai schimbat un pic lumina pe aceeași direcție, ești în altă parte. Deci nu trebuie să te muți, să mergi până în capătul pentru filmare, pentru de filmare. Da. Deci în momentul în care doar ai schimbat un pic lumina, datorită modului în care există construcția interioară lăsată de Dumnezeu, se schimbă cu totul scenografia, se schimbă cu totul peisajul. Și atunci... Dacă îmi permiteți, fac o scurtă paranteză. Apropo de timp, că timpul și spațiul sunt într-un fel aici și în nevăzut altfel, și apropo de peșteră ce ați spus, mi-a venit în minte, oare nu cumva în peșteră se diminuează totul? De fapt nu că se diminuează, și prin oportunitatea aceasta cu imaginea, stăteam și gândeam. Da. E foarte interesant. Sigur. O metaforă, cum îmi place mie să spun. Da, este, da. Nu m-am gândit la acest aspect, dar acum... Ați văzut ce spuneam mai devreme, dacă văd imagini când cineva vorbește. Ați vorbit dumneavoastră și am văzut imagini. Da, sigur, da. Păi trebuie să în vorbe vezi imaginile. Asta e. De-aia vă spuneam că limba română e păcat să nu o învățăm. Graiul. Da. Cuvintele. E mare păcat. E un mare păcat. Și să o siluim este un mare păcat, pentru că a fost o bătălie, în limba engleză se spune struggle, da? Așa? Asta văd eu, a limbii române, și ea s-a primenit la finalul secolului XIX, de fapt de pe la jumătatea secolului XIX, da? Și după aceea și-a dat toată puterea la începutul secolului 20. Nouă ne place să spunem că literatura scrisă în intervalii este cea mai prolifică și mai... Într-adevăr, este. O să vedem ce s-a întâmplat. Este literatură foarte interesant. Există multă literatură și în perioada socialistă, dar vrem să o ținem mai departe pentru că suntem speriați de tezismul respectiv, dar ea va fi descoperită. Revenind la limbă, nu există grad de comparație, dar eu o să spun, sunt foarte exigent cu studenții mei în ceea ce privește limba. Nu mai sunt atenți la diacritice, merge totul de la sine, pentru că zice, așa scrie calculatorul. Calculatorul iarăși este o unealtă care face ce îi spui tu, nu face ce vrea el. Unde să pun ghilimele jos în limba română? Dacă am stăpâni engleza, zice, da, dom'le. Suntem ca indienii vorbitori, a doua limba noastră este limba engleză și stăpânim engleza și gata, știi, pare de-abia. Nu stăpânim nici engleza, din păcate, doar copiem și ducem la... Dar mai departe, repet, în vizualizarea de text, în momentul în care iei texte din literatura română și le dai spre vizualizare, păi aia acolo, tu nu trebuie să mai cauți alte subiecte, dacă vrei. N-ai nevoie de alte subiecte. Că vorbeam de frumos, vorbeam de Duh Sfânt, vorbeam de zona de estetică. Păstrarea limbii, dacă stăm bine și ne gândim și cuvintele vechi, regionalisme, arhaisme, toate păstrate, duse mai departe, se face totuși prin lectură. Da. Lecturarea textelor vechi, a celor noi și scriere pe mai departe. Lucru care, până la urmă, cred că îl spun până tot pedagogii, tot profesorii. Da. Și de datoria dascălului să te învețe. Aici asta nu e neapărat a familiei, de datoria dascălului să te învețe, să citești, să scrii, să-ți dezvolți chestia asta. Asta e datoria dascălului. Cum au fost dascălii dumneavoastră? Acum se zice profesor învățător, da? Nu se mai spune învățător. Înainte era învățător, învățătoare, apoi primii profesori. Cum erau? Da. Bine, nu contează până la urmă. Eu nu fac diferența asta. Mie îmi place termenul de dascăl pentru că e chiar esența. Și
și e foarte interesant termenul și așa, chiar dacă cei tineri nu înțeleg sau trebuie să le repezi, dar e foarte bine, că dacă le spui de 3 ori, după aia o să le rămână rezonează în cap. Eu recunosc că și eu la vârsta lor nu eram eram reticent față de mi se părea că pot să merg mult mai repede înainte, mi se părea, nu era o chestie. Uite, legat de limba română, și foarte interesant că trebuie să cunoaștem lucrurile astea. Atunci devenim mai deștepți pe treaba asta. O stradă e numită și uliță. De fapt, e o stradă mai mică. Asta înseamnă o uliță. Dar în portugheză există uliță. Dar noi zicem că vine din slavă, uliță. Pentru că în rusă, uliță înseamnă chiar stradă. Nu există uliță sau nu este diferit. La noi, uliță nu înseamnă o stradă, înseamnă ceva mai mic, înseamnă o alee, cam așa este, da, de țară. Dar în portugheză se spune și tot uliță. Ajungem la contrastele care le dă cultura și rădăcinile din urmă, pentru că sunt și binerele dintre popoare traduc toate aceste situații. Da, da. Deci, până la urmă, limba slavă e slavă sau ea a preluat din latină niște lucruri? Cine a fost mai întâi? De-aia e bine să fii curios și să vezi lucrurile astea, că să nu răspundem noi acum, nu suntem lingviști, să mergem să facem analiza asta la rădăcină. Profesorii pe care i-am avut, da, eu mi-aduc aminte de ei, nu vag, eu mi-aduc aminte de ei, au fost importanți pentru mine. Deci, cei care s-au străduit, profesorii care s-au străduit și aveau și har și răbdare și au fost importanți. A fost profesor de muzică, a fost profesor de română, doamna Manolescu, cel care ea a fost ceva... Ea, de la ea am învățat vizualizarea de text. Cum așa? Păi, nu puteai să vii cu șabloană la ea. Ea nu te lăsa să citești din astea digesturi. Comentarii. Așa, da, normal spune comentarii, digesturi și să vii cu ea la... Că tu spuneai și ăla spunea cum se întâmplă acum. Și ce-am făcut? De ea, nu? La revedere. Deci, ea vrea să vadă că ești capabil să interpretezi textul, că înțelegi textul, că înțelegi mesajul textului și al cuvintelor și rostul cuvintelor de acolo. Avea o chestie foarte interesantă, că se martiriza, ea simțea la nivelul copilului, așa, că foloseam cuvinte din text, din astea așa, pe care nu le... Și zic, dar ce înseamnă cuvântul respectiv? Știi? Am pățit cu toții să venim un profesor. Sigur că am pățit cu toții. Ne punea la Dar amuzant era că ea avea și logica motivului pentru care trebuie să știi ce înseamnă cuvântul respectiv. Că zicea, dacă e un cuvânt de ocară și tu nu știi, și nu numai cuvânt de ocară, că mai zicea și dacă e o jurătură și tu nu știi. Și în momentul acela se lăsă tăcere. E foarte interesant, da, sigur că da. Și atunci asta te făcea curios să vezi de ce e cuvântul ăla, de ce există în dicționar, de ce există în lexicul limbii române, care e rostul lui. Aveam o profesoară de istorie care ne punea să facem fișe. Știți că înainte nu aveam noi glosar pe calculator, pe laptop. Da. Vorbim despre fișele făcute ca la bibliotecă, strânse frumos, cu detalii, cu număr, pagină, toate. Înainte să știu că există o bibliografie pe care o pui la sfârșitul unei lucrări. Deci în primii ani de școală. Foarte interesant, că ne-a ajutat enorm de mult acest lucru, pentru că atunci când deschideam manual anul următor școlar, lucrurile erau clare. Mai apăreau încă câteva noi cuvinte, dar restul le știam. Da. Și vorbim din nou, ca să fac paranteza pentru o explicație, de cuvintele vechi, de cuvintele de bază, care ne duc înspre fiecare zonă a țării și înspre strămoși. Și care au, spun unii, și e destul de logic, o anumită energie, cu rădăcină dacică și din urmă a noastră. Da. Că sunt inserții din celelalte popoare, asta e la detalii. Uitați-vă ce se întâmplă în Basarabia, care a fost rusificată și pararusificată. Da. Și cu toate astea, astăzi găsești o limbă românească
mai adevărată și mai aproape de sursă, paradoxal cum e. Unii râd de cuvintele pe care ei le mai folosesc, ceea ce mi se pare absolut o prostie. De ce să râzi? Să fie o enclavă, mă rog, o enclavă, e puțin cam mult spus, dar oricum. Deci atâta presiune în a renunța la limba ta și cu toate astea să ai în lexicul de zi cu zi niște cuvinte care par vetuste, dar nu sunt deloc. Da, văzusem un material... E un fenomen, limba română e un fenomen. Este un fenomen care nu este studiat până la capăt. Și păcat că nu este studiat până la capăt, că ar trebui cineva, mecena, nu... Deci trebuie să reinventăm mecenatul. Mecenatul adevărat. Asta trebuie să înțeleagă clasa politică. Păi ce facem cu românii? Cum dă izolația acolo? Sunt capabili să vorbească și astăzi o limbă, da? Care este atât de și cu rădăcină. Cum explicăm? Că eu n-am găsit explicații până acum la chestia asta și sunt siderat în continuare. Mă întrebați de ce te surprinde? Iată un element care mă surprinde. Cum vorbesc basarabenii? Cum vorbesc macedonii? E un fenomen, repet, limba română și trebuie să o tratăm cu mare respect, pentru că ea ne ajută extraordinar de mult. Da, și trecând de la cuvânt, dacă stăm și ne gândim la imagine, revenind, până la urmă v-ați cam dedicat viața imaginii, am putea să spunem așa. Și au fost anumite imagini care v-au marcat etapele de evoluție, poate un anumit pictor, anumite tablouri sau sculpturi sau din zona de imagine, ceva ce v-a marcat. Da. Nu, cred că e cam mult spus așa în ceea ce mă privește, că mi-am dedicat viața mare, nu pare așa, că eu am un altar și nu vreau să se înțeleg asta. Cred că asta a fost menirea mea. În ceea ce privește, sigur că la nivel de evoluție toți avem acest aspect. Sunt etape și etape. De exemplu, când eram tânăr, nu-mi plăcea clar-obscur. Poate că datorită modului în care se trăia la vremea respectivă, deși îl înțelegeam. Astăzi sunt... Nu pot să trăiesc fără clar-obscur, în primul rând că trebuie să exemplifici studentului acest aspect. Ceea ce privește pe pictori, sigur că tot așa, sunt lucruri cu care rezonezi pe parcurs. De exemplu, eram foarte atașat de impresionism în tinerețe. Nu știu de ce, nu contează. Culori vesele, lucruri în mișcare, poate că era apropiat de ceea ce se numește imagine în mișcare, adică motion picture, spre deosebire de fotografie care este statică. Dar îmi plăceau și tușele lui Picasso, adică doar tușele lui, așa, că era eliptic de subiect, ca să zic așa, comunica simplu. Eram înnebunit după caricatură. La vremea respectivă, noi am trăit niște vremuri în care caricatura excela și chiar la noi, în pofida sistemului politic, se făcea o caricatură de mare calitate care eluda politicul extraordinar și cu lucruri de esență ale, dacă ne uităm în gazete, cam asta, da. În loc de imagini erau puse... Plus alea universale. Acum, poate o să vă surprindă, desenul animat iarăși a fost o etapă importantă pentru mine, pentru că m-a făcut să înțeleg și o altă latură a cinemaului.
Așa. Da, și desenul animat la vremea respectivă era foarte diversificat. Ăsta care îl vedeam noi pentru, așa zis, pentru copii. Unele erau pentru maturi cu desăvârșire. Da. Dar încercam să înțeleg de ce vin cu o asemenea propunere și de ce se numește desen animat. Da. Și astăzi se face desen animat de calitate de tot felul, dar noi îl cunoaștem mai mult pe ăsta 3D cu, nu știu ce. Mă rog, sigur, e necesar. S-a ajuns la un nivel tehnic absolut senzațional. Este chiar, cum să spun, adică tu ca matur stai în fața unui desen animat din ăsta 3D fără niciun fel de problemă și te amuzi pentru că acolo vezi personaje, caractere redate prin pinguini, prin mașini, prin căței, prin cai, prin ce vrei tu sau prin ce vrea regizorul. Da. Kandinsky, iarăși, un pictor interesant, Klimt, foarte interesant și cu o evoluție absolut interesantă. Futuriștii italieni care au venit și există, arta se revoltă împotriva ei din când în când, mai ales în modernitate, de vreo 3 secole încoace se întâmplă aceste revoluții. Acum mai puțin, pentru că am fost obișnuiți cu, cum să spun, cu propunerile și cu, cum să spun, artă, să zicem, de nișă. Nu mai sunt revoluții, acum nu mai e așa. Brâncuș e foarte interesant, pentru că Brâncuș merge la esență, Brâncuș este copleșit de natură, el creează sub imperiul naturii, așa, direct, absolut... conectat. Da, absolut direct. Și putem continua, dar ăștia, Goya, de exemplu, dramatismul lui, care e ceva... ajunge să fie... Da, ajunge să fie înfiorător. Există un pictor rus foarte interesant, care se numește Repin, Ilia Repin, cu niște imagini tot așa dramatice ale unor țărani, muncitori și așa mai departe. Da. Și poate mai fi și alții pe care eu nu-i cunosc, dar cred că sunt unii la care aș vrea să ajung. Da. Cred că nu ne ajunge până la urmă viața. Unul care vrea să cerceteze, să caute, nu ajunge. Clipa e, timpul nu există timp pierdut. Da. Sau... Vedeți, apropo de Brâncuș, există o descoperire care s-a făcut după ce, nu știu, cred că în 57 sau... Cred că în 57 Brâncuș a murit. Și în 58, lângă Cernavodă, s-a descoperit gânditorul de la Hamangia, care seamănă extraordinar de mult cu sculptura lui Brâncuș. Dar nu are Brâncuș ca dovadă, că nu... Știu că e mediatizată situația cu gânditorul, asta ține minte. Da, n-a văzut-o niciodată. Este fantastic. Și nu poți să spui că la cultura care exista atunci nu erau nici daci, nici traci, nici români, nici așa. Sigur, s-a întâmplat să fie în spațiul ăsta geografic respectiv. Dar e o similitudine de nuanță și de simplitate în ce există în viitorul la Hamangia și ce face Brâncuș, absolut fantastic. Deschid puțin paranteza involuntar, dacă tot a spus așa. Normal e ca o licărire de genialitate care vine atunci când cineva face o operă, să zicem, de artă, care trece prin timp și spațiu. Da. Și atunci este o conectare. Unii se chinuie să facă ședințe de hipnoză sau alte minunății, dar alții în mod natural. Ne gândim la muzicieni, la Mozart, la Enescu al nostru, la Ciprian Porumbescu. Ne ducem în pictură, m-am gândit când tot spuneați de pictor și la Dali, care mie personal mi este foarte drag. Dar mai sunt și pe film, iarăși, deci din fiecare domeniu. Această licărire, dacă stăm și ne gândim, cred că asta să fi fost acolo și cu gânditorul lui Brâncuș. Da.
Alte explicații, noi trebuie să căutăm mereu explicații. Da, Ce-i sigur, drept omul... trebuie să căutăm o explicație. Dacă ești profesor, trebuie să cauți o explicație. De ce? Sunt, sigur, pe dacă te întreabă cineva, dar îți cauți tu asta. Dar m-aș permite să fac o glumă că îmi place Dalida, îmi place și Dalida. Cânta bine Dalida. Caramel, bombon și șocolă. Da. Piesele franțuzești, ne ducem spre o epocă de aur, care, de ce nu, poate că dacă tot a trecut omenirea printr-o perioadă grea de câțiva ani, te reînflorește. Sigur. Dar francezii n-au uitat șansele. Adică nu e... Dar noi am uitat romanța. Da, păi noi am uitat-o pentru că ne lipsește consecvența, noi nu înțelegem de asta de consecvență. Deși suntem foarte romantici. De-aia ne place istoria asta romantică în continuare. Suntem așa. Dar altfel ne dăm viteși, că noi vrem nou, tot ce e nou, ce să fie nou, toate-s vechi și nou toate. Cam asta e esența, nu e... Noul găsești în vechi, da? Deci tu poți să creezi nou cunoscând vechiul, că așa să reinventezi roata e doar pentru tine. Rădăcină, fără rădăcină nu crește nicio plantă, nici măcar o buruia. Da. Ajungem la setul de 10 întrebări cu răspuns scurt. Cine este cu adevărat Vlad Leu? N-am zis nimic. Adică sunt două fețe. Păi nu, fiecare dintre noi avem așa suntem construiți. Există o dublă personalitate. Și la unii dintre noi este mai evidentă, la unii nu. Deci putem să o escamotăm. Asta e clar. Dacă satisface răspunsul ăsta. Mai departe, nu, repet, adică nu sunt pe un piedestal, nu, și nu mă văd la problema asta. Nu țin de scaun. Numiți 3 atribute care vă definesc. 3 caracteristici. 3 cuvinte. Da, întotdeauna mi s-a spus de seriozitate. Și mai devreme operatorul dumneavoastră îmi spune că sunt prea serios. Asta ar fi una. Apoi am obsesia timpului și a orelor exacte. Și îmi place să fiu vesel. Îmi place. Cum vedeți dumneavoastră ideea de spațiu și timp? Era următoarea întrebare scrisă, da? Ideea de spațiu și timp legat sau separat? Cum vedeți spațiu, cum vedeți timpul? Dacă le legați, e alegerea dumneavoastră. Asta se întâmplă la strămoșii noștri, tragedia greacă, învățământatea de timp. Da. Asta ar fi un răspuns, deci nu trebuie să în momentul în care suntem în zona artistică, trebuie să fim conștienți de asta, adică trebuie să ne concentrăm pe, da, și să nu ne diluăm. Asta se întâmplă, eu văd în primul rând la ascultent și la elev, pentru că el nu mai e învățat în școală mitologie greacă și atunci nu știe, nu cunoaște toate aceste coordonate. Apoi, spațiul pentru mine este ceva nedefinit, deci aș merge, dacă aș avea cum să mă rup repede de ce am de făcut, da, aș merge să vizitez orice, fără nicio problemă, dacă ar putea să fac chestia asta. Cu timpul sunt de multe ori invidios că nu pot să-l țin în mână, că el trece pe lângă mine. Am avut în intenție, dar nu am mai parcurs și acest capitol și acum ajung la o întrebare care merită un răspuns mai detaliat. Tatăl dumneavoastră a fost
o personalitate marcantă și totodată cred că un model pentru dumneavoastră. Și întrebarea era dacă v-a dat anumite sfaturi sau unul pe care vi-l amintiți în mod deosebit. Omul mi-a dat, în permanență mi-a dat. Am fost un părinte atent în ceea ce privește educația noastră, categoric. Și au fost, ca de la un profesor, au fost sfaturi spuse și sfaturi pe care le preluai numai din atitudinea lui și din ce vede că se întâmplă. Și la un profesor tot așa, îți spune, dar poți să-l și urmărești, să-i vezi atitudinea și din asta să vezi, da, un, hai să zicem un model, că se supără lumea, un tip de comportament. Da, îmi sună acum jingle-ul de la Radio Vacanță, trebuie să recunosc că m-am bucurat verile. Da. M-am bucurat verile de ceea ce se auzea, că era până la urmă perioada cea mai frumoasă când plecai în vacanță cu părinții la mare și se întâmpla să fie muzica ta. Că nu exista YouTube-ul, dar revin la paranteza cu internetul, nu existau atunci. Radioul prima. Absolut. Da, el a ales din noianul de propuneri și a promovat bucata respectivă, care e o prelucrare a valorilor Dunării. Da. Și foarte deștept. Asta este un jingle, noi spunem jingle, da? Mă rog, că e mai simplu să spun așa, e foarte deștept. El trebuia păstrat cum trebuie, adică nu... Sigur că Radio Vacanța îl folosește în continuare, dar din păcate știu constanțenii, dobrogenii, cine mai sunt, restul... Și cine receptează până la urmă, care trece... Sigur că da. Cine receptează, da. Iată că... Ce vă place în mod deosebit la un om? În general. Să fie deschis. Ce nu vă place? Ce vă displace? Fățărnicie. Credeți în destin? Nu m-am gândit niciodată la... Adică să am așa, să pot să mă gândesc profund. Poate că nici nu mi l-am definit exact. Devine ceva vag. Cred că răspunsul corect ar fost și da și nu. Da, ce să înțelegeți? Adică ce ar putea să înțeleagă cineva când mă ascultă și da și nu? Bine, e și ăsta un răspuns, înțelege și culege. Da. Cum ați definit curajul? Curajul înseamnă să știi ceea ce faci. Asta este curaj. V-am zis mai devreme că în ficțiune există ancore de realitate. Nu poți să faci ficțiune fără să fii ancorat în realitate, pentru că nu te crede nimeni, numai în capul tău. Deci chestia se întâmplă numai în capul tău. Și la curaj tu trebuie să fii ancorat în realitate. Chiar dacă anumite lucruri le faci pe simțuri. La asta mă refer. Adică nu poți să faci da? Să joci la Bitcoin și tu să nu știi care e teara. Că nu. Vor mai fiecare, da. Păi nu, că sunt. Nu. Sigur că sunt. Dar sunt atâția care se întâmplă și fac și le iese odată. Poate de 2 ori, dar după aia nu le mai iese. Unii mor săraci, fac tot felul de prostii cu mașini, cu astea. Le-ai tot curaj. Da. Nu? Dus totuși într-o extremă... Păi da. Este... În opinia dumneavoastră, ce nu se negociază în viață? Ei, sunt mai multe lucruri care nu se negociază. Dar e tough, că nu m-am gândit așa, adică ce n-aș negocia, dacă viața m-a pus în situații foarte ciudate. Așa. Cred că
siguranța lucrurilor pe care le-a investit în tine din punct de vedere, da, e un personaj în Cehov care spune omnea mea me comportă. Ce am duc cu mine. Și de fapt așa este. Ar fi greu să vă răspund, pentru că, de exemplu, în familie am avut un unchi, vărul tata, care a fost condamnat la moarte de KGB și pentru că acolo a zis puteți să faceți ce vreți, el era cleric, eu ce am făcut pentru nația română, n-am făcut nimic pentru. Era acuzat că lucrează pentru spionajul anglo-american, ca așa se spune pe vremea respectivă. Nu, el n-a făcut chestia asta, a fost adus, după ce l-au ținut un an la lui Bianca, a fost adus la securitatea română și aici l-au mai anchetat 2 ani de zile, după care tribunalul a hotărât că trebuie să fie condamnat la moarte. Și a venit un gardian cu o cerere de grațiere. Ca și era o metodă de asta de clemență, de nu știu dacă mai fi și acum modul ăsta politic. Și eu am asta luată de la securitate, de fapt tata, am luat totul să de la securitate și scrie negru pe alb: nu cer clemență statului român. Deci, ce nu se negociază? Cred că demnitatea umană nu se negociază. Asta este esențial. Adică în momentul în care ai devenit human being, da, adică te-ai desprins de starea că noi suntem totuși, suntem animale. Noi suntem animale. Da? Ăsta ne ajută să ne tot desprindem și ideea este ca această formă care există, care este Dumnezeu, de spiritualitatea asta, să ajungi cât mai aproape de El. Da? Cum de există oameni care nu mănâncă 7 zile sau atâta au exersat pe ei și sunt capabili să, și când mănâncă a 7 zi, mănâncă o nucă și mai trăiește încă 7 zile fără niciun fel de problemă. E adevărat că bea apă. Asta este. Deci, cred că demnitatea umană e importantă pentru oricine. Absolut. Pentru că acolo tu poți să negociezi orice cu oricine în momentul respectiv. Oricine vrea să te prindă la înghesuială, în sensul ăsta, nu că vrei tu să... Dacă ați primi telecomanda timpului și spațiului și ați putea să călătoriți pentru o oră, oriunde doriți să stați acolo o oră, unde ați pleca? Eu aș pleca în Grecia Antică. Și cine e pe acolo? Sunt vreo 700 de ani acolo. Cam așa. Cu liber. M-aș duce, dacă biletul e mai low cost sau dacă e mai depinde. M-aș duce în Creta să văd cum făcea regele când ieșea cu țăranii la sapă. Cum au creat această democrație? Ce a fost în capul lor? Ce era? Și de ce să ajungi la hămeseala de astăzi? Adică, care e rostul? Ce rost are? Eu vorbesc serios, adică Da. nu acum pe filonul ăsta acestei discuții, chiar mă preocupă acest aspect. Nu e așa ca să dau bine în fața camerei sau ca să... repet, sunt un om cu mult umor, și că e sarcasm, dar nu știu, eu consider că e umor. Probabil că cei care încă n-au exersat suficient umorul, să zică că nu ești în umor, ești în sarcasm. Dar nu, că e foarte bine pentru că mi-atrag atenția la acest aspect. Dar până la urmă, totuși, ce rost are să alergi, să-ți bagi sub fund averi, care-i șozul, care-i șmecheria? Că dacă nu dai înapoi, dacă nu, ce-ai primit? Și e materie, trebuie să circule. Cam așa văd.
Vă mulțumesc frumos pentru răspunsurile la întrebări. Nu mai avem. Mai avem recomandările. De cine avem aici? Un porumbel, da? Deci o veste bună, da? Să știți că noi am primit o veste bună. Este din cei care spuneați că au puișori? Că am auzit cred că niște el e pui mai porumbelul, că porumbița e pe ouă. Bun, a venit să se asigure că suntem oameni buni și că nu le vrem rău generația următoare, probabil. Nu, se asigură de ea, nu vă faceți probleme. Dacă ne place să interpretăm, putem să interpretăm. Gata, l-am intimidat. Dar are o formă foarte interesantă, așa, e din tante, elegant, e finuț. Da. Pe partea de muzică, ce muzică ați recomandat celor de acasă? Poate le dați o sugestie și dau play și ascultăm muzică. Păi dacă venea și cu muzică, să ascultăm Căruța Poștei, Grigoraș Dimicu, o muzică absolut senzațională, creată în Interpelic și iată că, deși minoritari, au înțeles sensul și era o presiune asupra lor și era o... Bine, dar vedem și la emisiunea de astăzi cei în vârstă care încă mai fac muzică de amorul artei și nu pentru bani. Să vadă Amadeus, că o să vadă muzică mișto acolo și văd și filme și au și muzică și au citit și cartea. Da. Cu ocazia asta v-am zis de Gershwin când în adolescență am fost absolut siderat. Care vă place de la Gershwin? Americanul? Da. Aia e bucata. American la Paris. Dar și să mai zic de Berlioz, bine, Beethoven e ca Eminescu, așa, n-ai ce să îl respiri. Muzica italiană, de la canzonete la așa, fado. Este... A început un trend cu fado la noi în România și chiar sunt cântărețe care tot ies pe la grădini, pe ceainării, tot felul de terase. Chiar... Doamne ajută! Da. Ne ajută Dumnezeu! Doamne ajută, pentru că chiar e păcat, deci trebuie să descoperim asta. Melosul grecesc, iarăși, este absolut senzațional. Este, da, adică ce să nu-ți placă la Tchaikovsky, de exemplu? Cum? Vai de mine. Deci este... Și acum încep să... Smetana. Deja... Da, bun, și de Smetana. Și ajungem la imnul izraelian, care e compus după Cucuruț cu frunza în sus. Se spune, sigur că a fost influențat, el are originalitatea lui, dar nu că se spune, nu, că chiar am văzut un documentar sau un interviu al... dar îmi scapă numele. Al unui compozitor care este de origine evrească și care a povestit geneza imnului israelian. Foarte interesant. Compozitor, nu dirijor. El e compozitor. Îmi scapă numele acum, dar cred că mi-am notat undeva. Și asta este foarte interesant, pentru că Cucuruț cu frunza în sus se cântă în Ardeal, dar Ardealul era legat că Cehoslovacia avea granițe cu România în nord. Și e clar că e o melodie care circula în toată zona. Și în românește suna într-un fel, în cehește suna în alt fel. Ea a fost compusă de evrei care stăteau erau în zona Iașiului. Da, foarte bine. Asta e momentul în care, deci, e bine să ai conexiune universală, să fii preocupat de ce se petrece în Patagonia, să fii curios să vezi ce se întâmplă acolo, pentru că așa poți să faci link-uri mult mai ușor. În momentul în care cunoști ce e cu Frida Kahlo, da, de ce mexicanii pictează pe toți pereții, simbolul și da, tot felul de... așa, și de unde până unde le-a venit lor școala asta, face așa, și de ce
filmul american, în general, directorii, operatorii americani sunt înnebuniți după expresionismul german, pentru că de acolo își trag sevă, pur și simplu învață imaginea ei astăzi, așa, America aia care studiază expresionismul german. Cercuri mai multe, de fapt unul singur și ne ducem la același lucru până la urmă. Da. Apropo de frumusețea vieții. Da. Cred că ne-a mai rămas o recomandare de carte. Ați spus de carte mai înainte, dar poate aveți vreun volum pe care îl citiți chiar acum sau vă vine în minte. Ceva ce v-a plăcut. Așa, scurt? Ei, Da. dar sunt multe, nu pot să mă leg. Aș recomanda pentru cei care n-au citit să citească Robinson Crusoe. Da. Să nu... Așa, pentru că și așa nu se mai citește. Literatură... Da, nu numai literatură, acum sunt în ultima vreme, vorba de ultima vreme, sunt preocupat de scrierile lui Umberto Eco, pentru că este absolut răvășitor. Este ultimul scholastic din vremurile noastre. Nu știu dacă eu găsesc pe altcineva care mai are această dimensiune în aceste vremuri. Literatura română trebuie citită, pentru că avem literatura română de foarte bună calitate și de esență. Poezie românească, nu numai Eminescu, să știm de Macedonski, să știm de Ion Barbu, să înțelegem poezia lui. Bineînțeles, Caragele, mă duc la orice teatru când e Caragele, mă duc să văd Caragele. Asta e interesant, că poate fi interpretat în feluri și feluri. Îți lasă această deschidere. Deci Caragele trebuie citit. Inclusiv dramaturgia lui. Nu mai vorbesc de schițe și de celelalte. Dar trebuie citită și Țiganiada lui Ion Budai-Tănanu, pentru că s-a uitat de ea. Este ceva absolut răvășitor ce e acolo. Ce explozie de creativitate și ce... Dacă a studiat mitologia și a studiat pe greci, sigur că și-a permis să bage o grămadă de personaje. Cine își permite să bage atâtea personaje? Și dacă nu sunt cu răbdare pentru a citi sau se întâmplă să nu ajungă la carte... Se vadă desene animate. Se poate desene animate, se poate YouTube cu teatru radiofonic, care ne-a învățat multe și încă există. Da, teatrul radiofonic care are acolo, e fonoteca de aur, că, da, tot face. Ce să facă? Să meargă la teatru și să încerce să înțeleagă teatrul, nu numai teatrul bulevardier, deci să-și facă o educație, să-i vadă pe clasici, toți clasicii care există. Și în ceea ce privește filmul, e o listă lungă de tot, pentru că ne tot depărtăm de T0, de momentul apariției cinematografului, care este ultima artă care poți să-i dai și o dată de apariție, de devenire. Asta e foarte interesant. Și din cauza asta nu are o muză cinema. Pentru că în modernitatea în care ne-am trezit, eu am preluat chestia asta de la Eusebiu Ștefănescu, care era foarte mândru de faptul că face teatru și că teatru are un muzeu, el fiind profesor la Facultatea de Arte și decan, păstorea și cinemaul și teatru. Da, totuși avea, pentru că teatru e mai bătrân, sigur că are întâietate, e și normal să fie așa. Și el spunea așa zâmbind că cinemaul nu are muze. E de înțeles acest aspect. Nu are muze cinemaul. Dacă e o îngemănare a celor 7 arte, ce să-i faci?
Există o explicație, am discutat odată cu academicianul Mihnea Gheorghiu și el a zis, dăm timp să mă gândesc. Nu se poate, dăm timp să mă gândesc, nu se poate. Și a găsit, zice, Geia este muza, pentru că ea e mama tuturor și ea le-a făcut și pe celelalte și atunci ea e pentru că cineva, deși Mihnea Gheorghiu dădea întâietate literaturii, nu filmului, adică cuvântului scris. Vă mulțumesc frumos! Rămânem pe cuvântul scris, pe literatură, pe imagine și pe bucuria acestei întâlniri deosebite. Și să fiți cu spor de muncă pe mai departe, de a crea, practic, prin generațiile următoare. Și vă mulțumim că faceți aceste lucruri. Da, mulțumesc și eu de cuvintele bune și de empatia cu care m-ați privit în acest interviu. Să fim bine și să ne bucurăm de viață frumoasă în continuare.